Ce credeți că caută el? Data trecută când am fost pe aici să adun niște mere, aici s-a băgat un șarpe sub butura asta. Și eu am senzația că încă mai există aici. Tocmai și de-aia câinele îl simte. Uitați-vă și voi cum sapă de adânc. Mi-e teamă să mă duc, sincer. Deci ăsta e un câine de n-ai văzut așa ceva. Deci nici măcar o cioară nu o lasă prin curte. Orice vede mișcând, haț. În afară de păsările care le am, nu suport absolut nimic. Eu mă aștept ca acest șarpe să fie totuși aici. Cu siguranță, pentru că e prea mare coincidența ca câinele să sape exact în locul în care eu l-am văzut. Uite, umbla pe aici. Și era o găină cu el pe aici. Găina n-avea nicio treabă. Dar se mișca atât de încet, de-abia îl vedeai. Uite cum face. Deci ăsta când vrea să prindă ceva, rupe tot. Cu gura, cu ce apucă. Nero, te uiți la mine un pic? Să te vadă lumea ce față ai de criminal. Hai să vadă lumea ce față ai de criminal. Deci nu vreți să știți ce câine inteligent pot să am. El vorbești cu el, adică ce să mai... Ca și cum vorbesc cu un om. Exact. Adică mă ascultă, orice ea spune, dacă îi spun du-te încolo, du-te încolo. El înțelege pur și simplu. Numai când, de exemplu, prinde ceva, da? Uite, de exemplu, odată a prins o pisică în gură și este singura dată când nu mai ascultă de mine. Pot să-i zic, lasă-l, fă-i, pot să-i zic ce ea zice, nu mă ascultă sub nicio formă când l-a prins în gură. Cu toate că acel ceva poate să fie mort, dacă el dă cu laba un pic și acel ceva mișcă, el are senzația că încă e viu și... Dar ideea e că nu le mănâncă, orice face le omoară și atât. Nu mănâncă.